mesaj la adresa lui Benjamin Netanyahu să nu uite practic că ONU a contribuit și într-adevăr, dacă ne uităm în istorie, da, vorbim de un alt ONU. Prin rezoluția ONU. Da, vorbim de alt ONU, adică nu vorbim de ONU de astăzi. Da, sunt absolut de acord cu ce ați discutat ceva mai devreme și este o plăcere să fiu în studio, virtual, să particip la emisiunea alături de dumneavoastră, domnule Gheorghe, și de Ovidiu Nahoi și Sabin German. Doar aș mai adăuga câteva elemente, pentru că gândim la fel, ca să parafrazez un cântec celebru. Da, ONU nu mai este acel ONU cu câteva zeci de state creat atunci pe baza unei lumi care a ars. Pentru că Liga Națiunilor, precursorul Națiunilor Unite de astăzi, a eșuat de asemenea lamentabil. Trebuia să fie o reuniune acolo a tuturor statelor și în felul acesta să nu se ajungă la un nou conflict mondial. Și se pare că n-am învățat absolut nimic. Se pare că, într-adevăr, dacă cineva înțelege ceva din diplomație, din lumea afacerilor internaționale, este că nu este vorba, într-adevăr, de logică, după cum spuneați dumneavoastră, este vorba, într-adevăr, doar de legea junglei, de cine este mai puternic. Și spunea Ovidiu Nahoi mai devreme, da, SUA proiecta această imagine a puterii încă în anii 2000 la început și nimeni nu și-a permis atunci să antagonizeze și să fie un challenger. În acest moment, China, folosindu-se de Rusia, de Coreea de Nord, de Iran și de alte state, încearcă să se strecoare pe prima poziție din punct de vedere militar și economic, atunci când lumea liberă este ocupată cu stingerea acestor focuri. Ucraina, Israelul trebuie apărate. Și, din nou, sunt de acord cu ce s-a spus mai devreme. Vorbim aici de niște calcule politice ale lui Macron, care nu lansează un mesaj către Netanyahu aici. El a făcut aceste afirmații într-un dialog telefonic cu Netanyahu, dar este un afront la adresa nu doar a poporului israelian, pentru că Netanyahu nu conduce cu mână forte acolo, cu mână de fier, ci este ales în mod democratic, ci este un afront la adresa adevărului. Da, a existat o rezoluție a ONU de partiție a fostului mandat britanic al Palestinei, care, și nu avem timp aici să intrăm în prea multe detalii, s-a format, ca urmare a planului inițial de partiție, s-a format un stat arab pe malul de est al Iordanului, și anume Transjordania, apoi Regatul Hașemit al Iordaniei, iar ce era la vest de Iordan trebuia să fie statul evreilor. Apoi aceștia au acceptat planul de partiție ulterior al ONU din 47, prin care circa jumătate din acea jumătate, sau mai puțin de jumătate, urma să fie preluat de către evrei, jumătate de arabii din acea zonă, dar nu a fost acceptat acest lucru. Au fost armatele reunite ale țărilor arabe care au atacat Israelul nascent atunci, supraviețuitori ai Holocaustului și ai pogromurilor din lumea arabă, ai Farhudului, spre exemplu, din Irak, au luptat atunci cu arme puține, de proastă calitate, carabine și așa mai departe. Mulți au murit atunci, ei sunt cei care au câștigat războiul de independență și de supraviețuire și nu a fost nimic ce a făcut Franța care tocmai fusese salvată prin sacrificiul Statelor Unite și parțial al Marii Britanii. Au fost circa 4.000 de soldați evrei din armata SUA care au luptat în debarcarea din Normandia pentru a scoate de sub robie Franța. Macron ar trebui să-și aducă aminte de aceste aspecte și să-și aducă aminte și de lupta antiteroristă desfășurată de către Franța la mii de kilometri în Africa, la mii de kilometri distanță de teritoriul francez, principal, pentru că Franța încă are
diverse dominioane și protectorate în toată lumea. Deci ei în Mali, în Mauritania, în Côte d'Ivoire, în Burkina Faso, în alte zone din Africa au luptat și au ucis islamiști, iar Israelului nu este permis să combată o amenințare existențială, de natură absolut existențială, strategică, în interiorul Israelului și la 1 kilometru, 2 km, 3 km de graniță. Da, mai ales că Franța, de-a lungul timpului, acum nu vreau să aduc o critică Franței, doar că de-a lungul timpului s-a confruntat cu situații la fel de grave, că dacă e vorba de vieți de oameni, de vieți omenești, nu poți face o comparație neapărat, adică poți să vorbești de o tragedie, da? Adică a fost Charlie Hebdo, au fost multe momente în Franța când s-au confruntat cu situații similare, da, cu momentul 7 octombrie. Adică ar trebui să fie o înțelegere din punctul ăsta de vedere. A fost hipercașer. Exact, adică au fost niște momente în care Franța la fel a fost lovită de astfel de mișcări. Poate n-a fost Hamas atunci. Sau trebuie să înțelegem totuși și poziția Franței în acest context. Odată că Franța are propriile probleme interne. Da, d'accord. Și aici nu are rost să discutăm foarte mult. Trebuie să înțelegem această poziție a președintelui Macron, cum nu trebuie să uităm că președintele Macron, într-o situația lui politică foarte complicată la el acasă, el a combătut cu toate puterile lui antisemitismul. Da, nu, de acord. Trebuie să o spunem foarte clar. De acord, mai ales de când a început conflictul ăsta și practicile antisemite, nu cineva care ne ascultă acum să creadă că există vreun dubiu, vreo nuanță în această chestiune. De exemplu, în Marea Britanie, acțiunile antisemite au crescut cu 400%. Apoi, ce îngrijorează? Că vedem reacții și de la Paris și de la Washington. Ce îngrijorează pe ei? Îngrijorează, de fapt, situația civililor. Nu îngrijorează pe ei ce se întâmplă cu Hamasul și cu Hezbollahul. Și Washingtonul, și Parisul, și Israelul, și toată lumea liberă și-ar dori să scape de acești teroriști odată pentru totdeauna. Asta este foarte clar. Problema este populația civilă și problema este reputația lumii libere. Cum să te duci tu să-i spui Rusiei să înceteze cu nenorocirile pe care le face în Ucraina, când vorbesc de Sudul global, va spune, dar voi cum permiteți ca oamenii din Gaza să moară de foame, ca oamenii civili din Israel, școli bombardate, copii. Sigur, lucrurile sunt nuanțate, unii sunt folosiți ca scuturi umane, alții n-au. Deci situația e așa de complicată, dar ca lider, fie de la Paris, fie de la Washington, te simți la un moment dat obligat să pui niște limite. Deci trebuie să înțelegem și această poziție așa cum este ea. Cu viețile nevinovate, evident, ne dorim să fie salvate și așa mai departe. Dar acum mai apare o chestiune. Tu ești civil, să zicem. Facem un exercițiu de imaginație, ești civil din Liban și eu sunt membru Hezbollah, da? Vin la tine și zic, auzi, ține-mi arma asta în casă, în schimb unei sume de bani, în schimb. Tu devii țintă sau nu devii țintă? Ești țintă legitimă. Ești țintă legitimă. Deci despre asta e vorba. Adică acum nu avem niște statistici să vedem câți dintre civilii care au murit ar fi... Nu avem, dar lumea în care trăim e o lume a impresiilor. Absolut. Și aș mai adăuga ceva apropo de asta. Până și între imaginile pe care le-au pregătit colegii, avem aici de pe feed-ul Russia Today. Da? Deci nu scăpăm de Russia Today, nu scăpăm de Al Jazeera. Al Jazeera, Russia Today, Sputnik și toate celelalte canale de propagandă ale Rusiei au fost create o copie a Al Jazeera, care a fost primul canal de propagandă de succes al unui regim teocratic în această situație, al regimului qatarez.
care a pătruns pe canalele, pe televizoarele din Marea Britanie, Franța și așa mai departe. Și nu numai că a fost acolo printre alte canale, precum cel al Chinei, al Turciei și așa mai departe, ci a reușit să devină frecventabil. A reușit să devină o sursă secundară sau chiar primară de date pentru noi. Ei, tocmai asta este ceea ce creează această imagine greșită asupra realității. Cunosc un pic mai bine realitatea din cadrul acestui război și este o pânză de fum pe care o primim noi în doze diferite în fiecare dimineață, iar televiziunile din România și media în general din România nu are ce face. Ia de bună aceste date, traduce și norocul este că sunt emisiuni precum aceasta în care un pic analizăm situația. Dar, din nou, Qatarul, Al Jazeera, nu este o sursă de încredere și mai mult decât atâta, ei din păcate, și aici nu o să continui discuția pentru că este foarte dureroasă, a reușit să cumpere porțiuni semnificative din alte trusturi media internaționale care dau lumină pentru noi toți. Bun, revenind la realitate, sunt undeva la 17.000 de teroriști Hamas care au fost uciși. Nu avem date exacte referitoare la celelalte victime din Gaza, iar în privința Libanului, din nou, cei care au rămas în sud acolo, a fost o epurare etnică comisă de către teroriștii Hezbollah în ultimele 2 decenii în sudul Libanului și nu numai, în așa fel încât mulți dintre creștinii maroniți au fugit din țară, sunt în Franța, în Canada și în alte locuri și în niciun caz nu mai sunt în sudul Libanului, acolo au mers șiiți care au primit case, li s-au construit case, tocmai pentru că era mult mai ușor în acest fel să ai la etajul 1 pad de lansare a unor rachete, spre exemplu. Și mai este un motiv, pentru că creștinii din Liban au lucrat împreună cu Israelul și continuă să lucreze, oferă informații pentru că Hezbollahul este principalul inamic. Hezbollahul își dorește să purifice etnic în continuare Libanul și nu numai. Deci, situația este într-adevăr foarte dificilă, iar liderii Europei de vest, într-adevăr, se confruntă cu aceste probleme, nu doar cu imigrația musulmană, care este mai susceptibilă în general la aceste povești până la urmă, ci și s-a reușit spălarea creierelor oamenilor, cum să zic, de bună credință, mă refer și la musulmani aici, dar ei erau mai ușor de convinși în această privință, dar un medic care merge seara acasă, se uită un pic pe BBC, vede numai dezinformare în acest moment și la fel se întâmplă în alte locuri. Am o întrebare pentru dumneavoastră, după care mi-ați ridicat o minge la fileu pe care aș vrea să o pasez către Sabin Gherman imediat. Recent, chiar recent, acum vreo 2 săptămâni, 3 săptămâni, Israelul a ieșit cu decizia aia, l-au declarat pe șeful ONU, pe Antonio Guterres, persoană non grata. A fost o decizie bună, o decizie greșită, cum o interpretați? Dacă întrebi un diplomat, o să-ți spună că e o decizie greșită, pentru că e o decizie dură și așa mai departe. Dacă păi având la îndemână toate argumentele pe care le-am dezbătut până acum legate de ONU. Sigur. Și ce se întâmplă? Antonio Guterres are ambiții politice interne. El vrea să fie noul președinte al Portugaliei sau viitorul președinte al Portugaliei. Deci el nu vrea să se retragă. Mai cunoaștem asemenea oameni care nu vor să se retragă în glorie. Le trebuie o glorie perpetuă. Asta e un element. Al doilea, el în permanență a lansat atacuri la adresa Israelului și foarte rar a menționat ceva referitor la cauzele pentru care Israelul se află în război. Și vreau să spun ceva ce eu tot menționez. Israelul nu și-a dorit să se afle în Gaza, nu și-a dorit să se afle în Liban, cu ardoare, cu pasiune nu și-a dorit acest lucru, tocmai pentru că și-a dorit să nu fie pus în pericol nici măcar un soldat israelian. Au murit deja câteva sute în luptă,
dar au fost forțați de faptul că s-a intrat peste cetățenii israelieni și vedem pe acele imagini ce s-a întâmplat. Încă sunt câteva zeci de israelieni în viață, alte câteva zeci sunt omorâți. Vedem acolo imagini cu o femeie abuzată, acolo copii. Familia Bibas, cine are timp să se uite un pic pe Google, familia Bibas, să se uite un pic la ce s-a întâmplat acolo. Fata aceasta violată și torturată, Naama Levi. Da? Israelul nu și-a dorit. Ăsta a fost eșecul, și ăsta e eșecul democrațiilor. Ăsta a fost eșecul Ucrainei și a lumii libere în a apăra Ucraina. I s-a spus președintelui Zelensky că invazia este iminentă, că Putin a decis să invadeze și, nu știm, a încercat să se autocalmeze, să calmeze populația, probabil, dar în același timp mulți ucrainieni, inclusiv din leadership, nu au crezut până în ultima clipă. Știu asta pentru că am vorbit cu unii dintre ei. De asemenea, în Israel a fost o adormire reușită de către Hamas, nu singuri. Se pare că au fost și alții și o să spun doar atâta. Cine a condus negocierile pentru punerea în funcțiune a acordului nuclear între marile puteri și Iran? Ambasadorul Rusiei. Rusia a fost cea care a fost pusă să medieze ca un ambasador de încredere pentru ambele părți și s-a lăudat la băude, s-a lăudat, există înregistrare, cum a reușit să-i păcălească pe proștii de americani, de britanici, de francezi și să câștige puncte pentru Iran. Ce înseamnă asta? Rusia își dorește într-adevăr ca Iranul să aibă arma nucleară. Bun, vă mulțumesc, domnule Schwarz, pentru intervenție. Vă mai așteptăm și pe alte subiecte aici la Prima News. Sabin, îți spunea mai devreme că mi-a ridicat domnul Schwarz o minge la fileu și cu asta aș vrea să încheiem subiectul Israel, pentru că avem de discutat și despre